Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Cuvintele lui Halil Ibrahim i-au lăsat pe mulți fără cuvinte. Într-o mărturisire recentă, actorul a recunoscut că a experimentat gelozie în relația sa cu Slatirkoglu, o problemă despre care a spus că este o sursă constantă de tensiune. Ceea ce a fost cel mai surprinzător, însă, a fost declarația sa că Slatirkoglu l-a pedepsit pentru asta. Această turnură neașteptată în povestea sa personală a zguduit rețelele de socializare, generând o avalanșă de comentarii atât în favoare, cât și împotriva. Relația dintre acești doi actori a fost întotdeauna în atenția publicului, dar această mărturisire a lui Halil Ibrahim adaugă un nou nivel narațiunii. Întrebat direct despre gelozia din relația sa, Halil Ibrahim nu a ezitat să fie transparent. El a declarat că, în ciuda eforturilor sale de a menține o relație sănătoasă, lipsită de insecurități, gelozia a fost întotdeauna prezentă, în parte datorită naturii muncii sale. Cu popularitatea sa crescândă, Slatirkoglu și-a menținut un număr mare de admiratori și colegi care se aflau constant în cercul ei. Acest lucru, potrivit lui Halil Ibrahim, i-a declanșat temerile și sentimentul că poate nu era suficient. Totuși, cea mai interesantă parte a confesiunii sale a fost atunci când a vorbit despre consecințele acelei gelozii. Halil Ibrahim nu a stat la cap și a explicat că uneori gelozia lui era atât de intensă încât Slatirkoglu alegea să-l pedepsească emoțional. Ceea ce însemna acest lucru, potrivit lui, era că ea îl distanța sau îl ignora pentru o vreme, ca o modalitate de a stabili limite. Acest tip de comportament, care la început ar putea părea o strategie de calmare a situației, nu a făcut decât să sporească tensiunea dintre ei. Halil Ibrahim a precizat clar că acesta nu era comportamentul la care se aștepta într-o relație, dar a recunoscut că uneori, lipsa de comunicare și neînțelegerile pot duce la acest tip de reacție. Dinamica pe care o descrie Halil Ibrahim pare a fi un fel de joc emoțional în care amândoi se simțeau prinși. În timp ce el se confrunta cu propriile temeri și cu nesiguranța cauzată de gelozie, Slatirkoglu, la rândul ei, își folosea distanța ca o modalitate de a cere respect și control asupra situației. Conflictul, potrivit lui Halil Ibrahim, nu a fost niciodată despre neîncrederea în Slatirkoglu ca persoană, ci mai degrabă o luptă internă pentru a-și gestiona propriile sentimente. Este ceva ce nu pot evita, chiar dacă încerc să-l controlez, a mărturisit Halil Ibrahim, arătând vulnerabilitatea din spatele cuvintelor sale. Fanii ambilor actori s-au împărțit rapid în două tabere. Unii au simțit compasiune pentru Halil Ibrahim, înțelegând că gelozia este o emoție umană care, atunci când nu este gestionată bine, poate afecta o relație. Alții, însă, au considerat atitudinea sa geloasă ca fiind distructivă și nejustificată. Figura lui Slatirkoglu, care a fost întotdeauna văzută ca fiind echilibrată și puternică, era acum văzută dintr-o perspectivă complet diferită. Femeia care a trebuit să facă față atacurilor emoționale ale partenerului ei. De-a lungul anilor, Slatirkoglu s-a dovedit a fi o persoană independentă și încrezătoare în sine, dar relația ei cu Halil Ibrahim a arătat o altă latură a caracterului ei. Actrița nu a fost niciodată genul de persoană care să se lase influențată de presiunea externă, motiv pentru care mulți au fost surprinși să afle că, în privat, Slatirkoglu își folosea puterea emoțională pentru a-l manipula pe Halil Ibrahim. Potrivit celor spuse de acesta, comportamentul ei nu a fost întotdeauna ușor de suportat, dar, în mintea lui, era singura lui modalitate de a face față situației. Gelozia în relații este adesea o problemă complicată. Adesea, gelozia nu este direct legată de lipsa de încredere, ci mai degrabă de nesiguranțe personale.
Halil Ibrahim a recunoscut că munca sa în lumea divertismentului îl expune la multe ispite și distrageri, ceea ce îl face să se îngrijoreze constant cu privire la relația sa. În ciuda nesiguranțelor sale, el a declarat, de asemenea, că a încercat întotdeauna să fie sincer cu Zlatirkoglu, chiar dacă momentele tensionate au făcut dificilă această onestitate. Totuși, Halil Ibrahim a clarificat și faptul că relația nu s-a deteriorat doar din cauza geloziei. Potrivit lui, au existat și alți factori care au contribuit la tensiune, cum ar fi diferențele de personalitate și conflictele interne cu care s-au confruntat amândoi. Potrivit lui, dragostea nu este întotdeauna suficientă pentru a susține o relație atunci când așteptările nu sunt aliniate. Actorul a subliniat că, deși emoțiile au jucat un rol semnificativ, amândoi s-au chinuit să găsească un teren comun. Acest tip de mărturisire nu este ceva ce auzi des în lumea celebrităților. Actorii, în special cei cu o viață atât de importantă precum cea a lui Halil Ibrahim, tind să ascundă acest tip de detalii private. Cu toate acestea, Halil Ibrahim a decis să fie complet transparent, ceea ce i-a adus atât aplauze, cât și critici. Pentru mulți, onestitatea sa a fost un exemplu de maturitate, în timp ce alții au văzut-o ca pe o modalitate de a-și justifica comportamentul în relație. Criticile la adresa lui Zlatirkoglu au urmat rapid. Mulți dintre urmăritorii lui Halil Ibrahim au fost indignați de modul în care a fost pedepsit pentru emoțiile sale. Aceștia au afirmat că nimeni nu ar trebui să fie nevoit să experimenteze un astfel de tratament, chiar dacă era o modalitate de a gestiona conflictul. În acest sens, rețelele de socializare au devenit un spațiu de dezbatere între cei care îl vedeau pe Halil Ibrahim ca pe o victimă și cei care îl considerau responsabil pentru propriile sentimente. În ceea ce o privește pe Zlatirkoglu, actrița a păstrat tăcerea, așa cum a făcut-o în mai multe rânduri în trecut. Capacitatea ei de a gestiona situația fără a ajunge în confruntări mediatice a fost una dintre cele mai admirate caracteristici ale sale. Totuși, de data aceasta, fanii se așteptau ca ea să răspundă, cel puțin cu o clarificare despre cum a trăit această relație atât de plină de suișuri și coborâșuri emoționale. Zlatirkoglu, însă, a preferat să-l lase pe Halil Ibrahim să vorbească, ceea ce a stârnit și o varietate de opinii. Între timp, carierele ambilor actori continuă să avanseze. Halil Ibrahim, cu sinceritatea sa, a câștigat un nou val de adepți care îl văd ca pe un om vulnerabil, dispus să-i împărtășească temerile. Pe de altă parte, Zlatirkoglu continuă să obțină succes, atât în carieră, cât și în viața personală, arătând publicului că relațiile nu sunt întotdeauna atât de perfecte pe cât paragraful. Prăpastia dintre imaginea publică și realitatea unei relații este uneori mai mare decât ne imaginăm. Ceea ce este clar este că, deși relația dintre Halil Ibrahim și Zlatirkoglu a fost o călătorie emoțională, a fost și o lecție pentru mulți despre cum gelozia și nesiguranțele pot afecta orice tip de relație. Cuvintele lui Halil Ibrahim nu numai că dezvăluie dificultățile unei relații între vedete, dar deschid și o conversație despre gestionarea emoțiilor în contextul relațiilor romantice. În cele din urmă, dragostea și gelozia pot merge mână în mână, dar modul în care sunt gestionate aceste sentimente poate determina soarta oricărei povești. Pascali